Crăciunaști, mă bucur că sunteți aici. Prezența dumneavoastră mă onorează și onorează toți cineaștii care astăzi vor primi trofee. Aș vrea să mulțumesc, în primul rând, staff-ului Cercului Militar, care ne-a găzduit, pentru că, după cum bine știți, lucrăm la o nouă sală de cinema, care se va intitula Corso Studio. Să mulțumesc staff-ului Revolver, care o să vă ofere un spectacol și noi vă vom oferi foarte multe bucurii. Vă mulțumesc încă o dată și să înceapă ediția 2016. Să fiu ca o lumină? Sunt olandez, partea asta așa. Și de unde vin, din dreapta? Tu stai pe loc. Stai pe loc. Și... E bine cu rochia asta? Foarte frumoasă rochia, îmi place foarte mult. Ce știi să faci? Ești la debut, da? Sunt la debut, dacă aș fi dat an de an, acum eram a 20-a oară candidată la... Gianina, de ce debut e atât de aproape de debut? Poți să-mi explici? Pentru că uneori pot să eșuez. Eu ca regizor, ți-am spus că sunt regizor, v-am zis că sunt regizor, am zis că ești bine, e în engleză, da. Bine, înainte să fiu regizor,
am lucrat foarte mult în lumea filmului. Bun. Am fost... ce să fac? Să zic o replică. Stai să spun, așteaptă să-ți povestesc despre mine, ca să vezi cum e lumea filmului. Tu nu știi că oamenii de valoare, că sunt niște oameni de valoare aici în sală, în afară de mine, bineînțeles, oamenii de valoare, întâi vorbesc despre ei și după aceea, dacă mai am timp, vorbesc despre ceilalți. De mine, eu, ca să-ți povestesc legătura mea cu lumea filmului, eu m-am ocupat cu cronometratul. Ai auzit de 4 luni, 3 săptămâni, 2 zile, da. O oră, 28 da. Minute și 34 de secunde. Știi ce greu a fost să țin cronometrul? Știi cât de greu a fost? Pe urmă, am fost cu aranjarea în cadru. La filmul poziția deci copilului. Deci mă aranjez acum la filmul poziția copilului. Copilul nu voia să stea deloc. Vă puteam în cadru, în stânga, în dreapta, în stânga, în dreapta. Apoi deci am fost... Stai, spune-mi! M-am greu, așteaptă. Vorbește valoarea. Deci, după aceea m-am ocupat de găsirea locației. E greșit să spui locație, dar în găsirea locului de filmare. În filmul După dealuri. Tu știi câte dealuri am văzut. Dar pot să stau după dealuri știi și câte să dealuri. Hai să începem. Hai să nu începem, fiindcă trebuie să-ți mai povestesc. M-am ocupat de corectarea scenariului. Un polițist adjectiv. Tot scenariul era substantiv. Îți dai seama. Și, în fine... Cu ochelarii mai bine? În moartea domnului Lăzărescu, dar atunci nu lucram în film, lucram la Hexifada. Și evident, după ce se va fi consumat această gală... Doamnelor și domnilor, doamna Corondan... A fost sau n-a fost? Bine ați venit! Bine ați venit la gala UCIT, numărul 45! Asta înseamnă că ne putem ghida după ea să zicem... Înainte de Revoluție și după Revoluție. Nu, deci au fost Revoluția de a te naște tu. Aveam un an. Și mă uitam la gală, atunci aveam un singur an și mă gândeam abia aștept să se nască genia colonizată. Ah, ce gală avem! În două luni a fost și ea. Ah, ce gală! În această seară, oameni buni, aici s-a spus. Și acum o să revenim la textul scris. Lumea cinemaului, excelent! Textul scris, spre deosebire de ce facem noi acum, e pe rog. Acum, pe rog. Dragii mei, voi pune și ochelarii, că poate mă filmează, nu se știe niciodată de unde apare un regizor. Să vedem, pentru că este o gală și aici s-au înscris foarte mulți creatori în acest concurs, au analizat, din punct de vedere estetic și profesional, niște oameni care se pricep la asta, jurați. Așadar, din juriu fac parte niște somități ale cinemaului românesc, niște oameni... În afară de noi. Ok. Să vă prezentăm prima dată președintele juriului, un reputat regizor și scenarist de la Iarba Verde de acasă, Moromeții, și până la Sunt o Babă Comunistă, ne-ați trecut prin toate stările posibile, domnule Stere Gulean! Actor și profesor. Ne amintesc de colegi, prieteni care au dat la actorie și spuneau, Doamne, ce bine, ce ne-am făcut actoria de film. E drept că a făcut peste 50 de filme. Cine nu știe de Buletin de București, cine nu știe de Nânta de Piatră, cine nu știe de Filantropica. Mircea Diacon! Este artist vizual, un alt artist. Profesor universitar, iar lucrările sale de pictură, gravură, fotografie și new media, și-o mai fi și aia, au fost expuse pe toate continentele. Domnul Petru Lucaș. Dan Bediu este unul dintre cei mai apreciați compozitori ai muzicii clasice contemporane. Este... scriitor și pianist. Dan Bediu! Cu cât avansăm în prezentare, cu atât scad titlurile, dar nimic noi o să ne umflăm ca să pară că toată lumea este egală, deși știm totdeauna președintele juriului mai bravă cu toți. E bine, trecem la fabuloasa doamnă critic de film. Mai dăm una critic. Este prezentă peste tot. Este o încântare. O încântare. Peste 50 de critici de film. Și ne povestește numai despre film, dar și despre lucruri.
și profesor universitar de deasupra, doamna Manuela Cernan. Să vă prezint acum un creator de imagine, scenarist, regizor, profesor, un om pe care când îl întâlnesc pe stradă, din nou îmi promite că voi distribui mie în următorul meu film. Mircea Bunescu! Și nu mai așa ce vrea și ultima dată. Continuăm. Iată un valoros scenograf de film și valoros scenograf de teatru. Și care a pus în scenă o mulțime de piese. Peste 50 de scenografi de film, aș putea spune, domnul Radu Corciova. Compozitor de muzică de teatru și film, participant la foarte multe concursuri, la festivaluri. Peste 50. Peste 50% de bac. Este vorba despre domnul Paul Ilea. E așa cheamă Paul, nu cheamă Paulișta. Da. Mai departe, iată, actriță de teatru și film. Peste 50 de piese de teatru. Film. Eu am văzut 50. A avut un real succes în țară și peste hotare. Peste 50 de hotare. Hotare, da. Cu rolul Maria Callas, Victoria Cociaș. Vreau să confes și cu ochelari și fără, poate facem un film, dar poate totuși un următor membru al jurului. Dar sunt regizor, scenarist, este pe ce mai este. Important creator, mă... noul val al cinematografiei române, lasă-mă. Când te văd că eu îmi dau seama că am ajuns la ediția 45. Cu care de câte ori mă primesc, eu promite că mă distribuie în următorul film. Andrei Kuzinski. Dar cu cel din urmă, conferențiar universitar la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj, a publicat volume de studii, eseuri, romane, manuale de mass media, peste 50. Domnul Doru Pop. Aceștia sunt membrii jurului, dacă dintre nominalizați cineva vrea să dea vina pe dânsii, îi invităm să facă. Adică să discute la final, să pună întrebări, să ia interviu și... Eu am un desfășurător ca acum ar urma un generic. O fie adevărat. Nu. Trebuie să spunem noi. Începe gala cu numărul 45 a premiilor UCIM! Ca fost odată ca niciodată. Achim ăsta de aici doamnă Stoci. Doamne! În satul micilor nu există o legendă. Și medicamentele. O să avem o regulă, nu avem niciun fel de regulă în această seară. Se pare că vor veni diferite persoane sau personalități peste 50 de scenă. S-ar putea să facem greșeala să spunem că ei au venit să decernem un premiu. Ei bine, nu. Vă decernam mai multe premii, fiindcă și noi avem nevoie de ordine la un moment dat. Deci, eu zic că 45.000 de căciulă e ok. Da? Bun. Doamnelor și domnilor, începe decernarea premiilor. Premiul pentru opera prima, Alexandru Tatos. O chemăm în scenă pe doamna Liliana Tatos. Liliana Tatos!
vaccinaților încurajează tinerii și mai să intre în vorba în această lume plină de emoție. Vreau să vă spun că acum câteva zile s-au împlinit 40 de ani de la premiera filmului Mere Roșii. Atunci Alexandru Tatos a luat opera prima, premiul. Mă bucur că pentru a doua oară va fi un regizor la debut care va lua acest premiu, să vedem cine este. Nominalizările? Nominalizările, spune. Deci,
După cum știți, cascadorii sunt acei oameni care trebuie neapărat premiați, fiindcă ei vin seara de la serviciu bătuți acasă, la stopuri bune și când copilul îi întreabă, tată, ce ai făcut azi la serviciu? Ei spun, mi-am dat foc, am sărit de la etajul 10 și m-am trecut un cal. Și copilul spune, păi și zici mie să fie cu mine. Deci aceștia sunt oamenii care trebuie premiați în această seară. Trebuie să-i premiați. Nominalizările sunt. Așa, da.
ca profesor. La moment, da. Următoarea invitată a cerit publicul încă de la primul ei rol în filmul Eu când vreau să fie cu el. Cel de-al doilea film, da, așa, mai bine vine o face pe mea. Adar Condescu. Adar Condescu, e și textul foarte lung și nu am scris eu și da. Adar Condescu, este chemată. Este chemată. Adică, este chemată. Dacă ni se face din culise semnul. Adică... Să-și instaleze probele. Sunt niște instrumente opționale care... Ce surpreză la radio? Când ți se face semn așa, ce înseamnă? O să zici că la mixer trebuie să mai vorbi? Ceva o fiți de astea sau? Cred că s-a stricat mixa, poate că nu este la fel de bine călcată ca la început. Am văzut-o. Și l-am văzut-o. Poate că se schimbă poarta, ok. Dacă se schimbă poarta, eu mă duc să o aduc, fiindcă... Mai durează și mai durează de ori dacă se schimbă la zără. Dar dacă nu... Eu vreau să citesc eu în filmografia pe film, nu e nicio problemă. Da, iar nu-i citește, dar cred că toată lumea știe. Lumea când știe, știe. Cred că răspundem mai la fluiu. Să fie rând. Să fie rând. E, acum? A intrat Ada Condescu, vezi? Da, fie rând. Bună seara, În 1957, Ion Popescu-Copu câștigă Palme d'Or la Cannes. Deci filmul de animație intră în sfârșit în cinematografia română, ocupând... Foarte frumos cel ce nu, mulțumesc. Cel puțin cel de pe partea asta este extraordinar. Și asta de pe dreapta? Nu, aici. Hai să vedem nominalizările mai bine, pentru premiul de animație. Practic, primul meu film făcut în echipă.
și animatoare în echipă? Avem și animatoare, mai ales soția, care a animat foarte mult, pentru că altă i-a făcut tot ce se părea în plus. Am înțeles de ce se și aș vrea să mulțumesc în special producătoarei mele care este acum în sală, Helga Fodoran, fără de care n-aș putea să organizeze proiectul. Și, nu în ultimul rând, domnului profesor Radu Igoșac și doamnei Viorica Bucur, care, din păcate, nu mai este printre noi, care au susținut proiectul ăsta încă de la început, precum și tuturor spectatorilor și telespectatorilor. Mai aveți timp să ne povestiți cum se termină filmul. Păi, filmul se termină cu happy end și cu la urma. Mulțumim foarte mult! Mulțumim foarte mult! Mulțumim foarte mult! Păi, eu n-am văzut doar pentru un premiu, așa, să ai că... I-am mulțumit de chestia. Pentru creatorii de film, aproape de fiecare dată, totul începe cu un film de scurtmetraj. Ai o replică acolo. Aia de nu pot, că țară mică și bine scurte, aia? Dar nu e a ta. Nu e a mea, că este o parafrază, că mai sunt mică, dar... Nu mă pot concentra, cred că trebuie să stau în partea lor. Drei în mijloc? Da, filmele scurte au adus numele României, au dus numele României în Europa și peste tot în lume. Faptul că Uniunea Cineaștrilor din România oferă anul acesta aceste premii pentru noi, pentru ei, pentru regizori, este o încununare și pentru noi toți aici. Așa, este o încununare a succesului, da? Pe plan internațional. Impermeabil sună din la fel de bine, nu contează oricum, dar să-ți aștepte foarte mult și zic, cel mai bine ar fi să facem nominalizările. Hai să le facem. Adică să le faci. Împreună. Janina? Nominalizare! Să producă
alături de el acest proiect, Jocul Scuzelor Mijloacele, care este cel mai important proiect în formatul 3D stereografic și a durat, spun de mult, a avut o aventură foarte mare, care a adus astăzi, ne-a adus astăzi aici la vreme de UCIN. Mulțumesc UCIN, mulțumesc CNC, mulțumesc Andrei Chiriac, producător executiv care este aici, Andrei Ionenci pentru costume, Mihai Ruinina Mihelescu pentru scenografie și întregii echipe care este acasă. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Dacă vrei, am să chem un alt personaj important, de vară. Domnul profesor Laurențiu Damian, profesor doctor, profesor universitar, cineast. Până, dacă se poate pune termină cu titlurile să urcați pe scenă, ar fi cel mai... Este invitat și eu, pentru că are de mâncat niște premii speciale. Dar nu vreau să vă spun cum este domnul Laurențiu Damian ca profesor, că am avut și o parte de niște ore alături de dânsul. Este o poezie, o fascinație continuă. Kișlovski, cum îi prezentați de noastră pe Kișlovski? Nu plecam de acolo, din sală. Mai spun? Spuneți, care sunt aceste premii speciale? Până să vă spun acest lucru, aș vrea să vă spun că Unitelul a apreciat un premiu de excelență, o mare actriță de teatru și de film. Și Unitelul a aplaudat această mare actriță care este aici, printre noi, și pe care cineaștii trebuie să o aplaude la fel. Este vorba de Luminița Gheorghiu. Celui premiu academic, iar cele 5 premii speciale aș vrea să nu le considerați de complezență. Sunt niște premii care au fost discutate la conducerea Uniunii Cineaștilor. Sunt niște premii importante pentru niște filme și pentru niște cărți importante. Îl invit pe Aron Santus pentru premiu special pentru filmul Îndreaptă-ți spre Asfințit. Un elogiu a adus unei mari actrițe, un film de mare sensibilitate. Iată că vine și își ridică premiul. Eu cred că cel mai mare merit al acestui film este al nostru, al creatorilor, și este că poate e o mică fereastră pre culisele istoriei despre care nu prea se vorbește, despre care nu se cunoaște nimic și care cu timpul dispare. Așa se lasă, să nu lasă nicio urmă după ea. Cred că aceste filme documentare care s-au făcut în ultimul moment, e vorba de oameni în vârstă, oameni care nu mai au foarte mult de trăit, aceste filme documentare cred că au această forță incredibilă, că mai păstrează ceva din acele amintiri care nu s-au spus niciodată, pentru că ori nu s-au putut, ori nu a fost pur și simplu nimeni care să fie interesat de aceste lucruri. Vreau să mulțumesc și coautorului acestui film, tatălui meu cu care noi am făcut foarte multe proiecte împreună, Gabor Santus, care s-a Primul meu premiu UCIN, care pe lângă faptul că mă onoreze, este și o foarte mare bucurie pentru mine să fiu printre dumneavoastră și printre voi.
noastră în viață este un lucru foarte riscant. Să scrii despre Mircea Danelut este un lucru și mai riscant. Și este demn de apreciat că doi critici istorici de film au scris despre el, fiecare în felul lui. Invit pe scenă pe Marlena Ieșimu și pe Titus Bujer. Marlena Ieșimu pentru Mircea Danelut, cele 17 vieți ale Pisicii Rupte, cu aluzie la o carte ale Mircea Danelut, iar domnul Vejeu mai sobru, Mircea Danelut, Monsieur Flotteur. Salut, în siguranță, ca filmul românesc. Cine ar ști, iubesc cineaști, a doua categorie sunt un pic mai distant. Când trecea la cineaști, la regizor, găsea doar o singură categorie, cei care urăsc pe critici. Sper că prin această carte am demolat o prejudecată care până la urmă e înșurubată în mintea unui critic regizor. Seară a început sub semnul vesperal, pe care latinii îl numeau Inter canem et lupa. Lacan, evident, antre și angelul. Dar se continuă, cum vedeți, între pisică și lup. Pentru că Marilena și-a intitulat cartea cele 17 vieți ale Lupte. Cartea mea se cheamă Monsieur Lupteur, sau lucrul singuratic al filmului românesc. Marilena ne-a înfățișat 17 vieți ale unei singure pisici. Eu am înfățișat o singură viață a celor 17 filme. Pentru că sub această acoladă pisicească se ascunde, de fapt, o operă impresionantă, opera unui mare cineast european, care a fost ponegrit și iubit în egală măsură, dar care, probabil, după apariția acestor cărți, va fi ponegrit astfel și va fi iubit și mai altfel. Vă mulțumesc! Și trandafirii. Mulțumim foarte mult. TVR Iași ne-a făcut o mare surpriză. Este vorba de Culorile lui Gheorghe Ciobanu, o imagine absolut superbă, semnată de Cristian Zvângu. Îl invit să-și ia premiu. Realizator Sam Nicolae. Felicitări! Chestia asta v-a schimbat, și fica mea, Ana Maria. Să vă trăiască.
Și vreau să le mulțumesc unor oameni, cum ar fi domnul Gheorghe Ciobacu, care ne-a primit la dumneavoastră, domnului Adrian Vulpe, colegul și prietenul meu de la Tăgăreaș, care mi-a pus prima dată camera în mână. Nu o să fac nicio legătură cu lucrul din el. Nu face. El are porecla Fox. Există și un bun. De la studiourile cu acelor. Domnului profesor Cornel Leu, care este aici în sală, vă să-l aplaudați. Domnului Alecu Croitoru, care, din păcate, n-a putut veni pentru care niște domnului. Colegilor mei care am realizat acest film, Sebastian Ivanovici, Anastasescu Florin și, nu în ultimul rând, Carmen Olaru. Și, în mod special, doamna Ivanda Condor. Am observat și legătura aceasta, Olaru, Croitoru, Ciobanu, deci niște meserii foarte bune. Nu știu ce să fac atingerile astea, vă rog. În încheiere o mențiune pentru o revelație, este vorba de Plina Tofan, un filmul live al lui Vlad Cărunescu, o apariție absolut remarcabilă, o invit pe scenă să-și primească pe mine. Azi, Plina, o să primesc trandrafii. O să primească cu cele de sală. Bună. Veți face reverență? Ia uite, ia uite, uite. Și. Plina primește trandrafirii. Două cuvinte, să ai mâinile. Ține-te tu și pe aia, până vorbește. Sau așa. Mulțumesc. Am 12 ani. Aș vrea să le mulțumesc doamnei Laura Grosu, care m-a ajutat să joc acest film, regizorului Vlad Cărunescu și actorului Tudor Chirilă, care m-a ajutat să fac asta foarte multe dificultăți. Ar trebui să se instaleze, e un moment artistic acesta și eu ar trebui să prefacez cumva, ci că atunci, mi s-a zis, nu pot să dansezi un pic mai încerc să... Eu cred că poți. Și voi credeți că poate, nu? Bineînțeles că nu poți să fac chestia asta. Până se instalează oameni care nu știu pot să așa despre muzica lui Michael Jackson totuși, care au premii internaționale. Uite, deja am început. Da, ia ceacă. Ești în sfârșit. Nu, Mocă, nu, Mocă, te rugăm. Este te așa? Rugăm. A, a, a. No, no, exact. Nu, prefer să cred că eu trebuie să mă așez în scaunul de regizor și... motor! Dacă îmi dați acțiune! Nu, stai, nu. Acțiune în spate. Și vă dau și motoare. Sau ce sunt alea. Au acordeoane. Ca să-i prezentăm trupa Concertino din Republica Moldova și au un palmares numai puțin de 18 premii internaționale. Băieți, sunteți pregătiți? Are you ready? Ca să iei sunt după aia. Păi atunci, muzica DJ! We'll be right back.
foarte mult, prima pentru Gino. Ca puteam să fac foarte frumos, dar puteam să fac foarte frumos, dar... Ce să zic? Cine vă spun dacă ei chiar cântau la... O să încerc după aia. Să știi că poți, Mihai, poți! Poți, dar vrei? Asta e întrebarea. Cred că... Urmează acum premiul pentru... Ochelari, deci cineva trebuie să-mi cer ochelari. Nu se poate să fim amândoi cu ochelari. Îmi place cu ochelari. De altfel sunt cu sticlă. Premiul pentru film documentar de televiziune. Pentru această secțiune o invităm în scenă pe... Pe doamna Anca Pavel Nedea, președintele Autorității Naționale pentru Turism. Pentru turism. Dați-mi voi, în primul rând, pe lângă bună seara, să mulțumesc organizatorilor. Este clar că suntem onorați. Autoritatea Națională pentru Turism crede că toate aceste filme documentare, secțiunea pe care o să vi-o prezint, trebuie să existe o legătură cu promovarea țării. Dacă vorbim de tradiții, cultură, chiar și o parte din realitățile pe care dorim să ni le asumăm, sau altă dată nu. Sunteți imaginea turismului? Putem vorbi. Eu sunt foarte atent la detalii și de asta... Am mai avut o imagine a turismului și cred că n-am dus spre excelență lucrul ăsta. Prefer să fiu o profesionistă. Nu, vorba de frunză aici, e vorba despre prezență fizică a turismului în străinătate. Pentru că lucrăm de 17 ani în industria hospitality, așa ne place să o numim noi profesioniștii, da, înseamnă foarte mult și asumarea imaginii ca profesionist și înseamnă promovare. Promovarea țării se face pe toate căile. Vreau să înțeleagă din ce în ce mai mult și rolul autorității să înțeleagă fiecare român că nu există promovarea turismului, ci a țării și sunt convinsă că în fiecare din documentarele pe care le veți vedea o să găsiți o bucată din spiritul românesc. Ar fi bine să găsim și o bucată de autostradă pe care să fie atunci. E adevărat, data viitoare invitați pe cineva de la transport. Și vom face nominalizări. Abia nominalizări. Никто мне так не мешал, как он. И немногие говорят, как это так? Я говорю, воровать я не хочу, я не могу, я не буду. Я говорю, я не вор, я убийца. Осудили меня за убийство, что вы еще хотите? Frumosului și un oraș al poeziei. Acest loc este primul teatru al Parisului. Trebuie să vă imaginați că Balzac trecea din când în când pe aici. O parte din universul francez l-am descoperit citind romanele lui Balzac. A primit la Paris deseori creează un fel de iluzie că ești într-un muzeu. Iar acum să vedem cine câștigă. Intră o balerină și ne aduce răspunsul. Mai ales Dânsei. Dânsei cu microfonul la purtător. Sunt bucuroasă să anunț că premiul pentru film documentar de televiziune Gala UCI în 2016 se acordă Andrei Știliuc pentru filmul Parisul lui Matei. Yeah.
pentru mine să fiu pe această scenă, pentru că a fost pentru prima dată când am înscris un film la premiile UCI. Acest proiect e unul la care țin foarte mult și a apărut în urma unei colaborări mai vechi cu Matei Vișniec. A fost o călătorie într-un univers fabulos și probabil că n-am să reușesc niciodată să-i mulțumesc destul pentru această șansă. E un premiu important nu doar pentru mine, ci și pentru TV Iași, pentru că eu de acolo vin, și bineînțeles pentru echipa mea. O echipă alături de care am o complicitate naturală, îmi place să spun. Este formată din Rălu Tabără, care semnează imaginea, și Dragoș Brăinescu, care semnează montajul. Sunt doi profesioniști desăvârșiți. Atunci când lucrezi în televiziune, ai uneori sentimentul efemerului și când ai șansa să lucrezi la un astfel de film, simți că poate, sau sper că poate, ceva undeva, dar nu. Noi știm că treaba cu efemeritatea, eu și cu Gianina știm foarte bine cum e cu televiziunea, sunt efemeri. Sper că acest film va rămâne și îi mulțumesc încă o dată acestui creator extraordinar și om minunat, Matei Vișniec. Și mulțumim foarte mult. Ei, nu plecați așa, prezenții, nu se poate. Turismul nu este așa de scenă, vă rog frumos. Nu o să invităm pe nimeni de la transportul. Mulțumim foarte mult pentru prezență. Turismul este prea frumos. Și este o prezentare minunată. Să rămân, mulțumim foarte mult. Pentru scurtmetraj, da, va fi înmânat de o tânără. O altă tânără frumoasă, deșteaptă și pasionată de munca ei de jurnalist, deci nimeni nu e perfect. O știți de la Pupitrul Știrilor, Mihaela Călin. Deja are microfonul și sosește în aplauze de dumneavoastră. Mihaela! Da. Bună! Să vezi eu cum mă simt. După ce din ce în ce mai bine mă simt. O să vă spun așa un secret. Să știți că, de obicei, jurnaliștii de televiziune, atunci când fac și filmările lor și stau la montaj și gândesc un reportaj, cum ar veni, asta este maximum, se simt așa ușor cineaști. Deși se întâmplă destul de departe. Să nu vorbim de știrile de la 5, de exemplu, că ăla sunt filme de groază, aș zice. Și nu-i mai amintit de femeie. Jurnaliștii, să știți că, mai ales cei care lucrează la știri, sunt foarte frustrați din punct de vedere al timpului în care se pot exprima. O știre poate să aibă maximum un minut și jumătate. De aceea este foarte important ca unele dintre, sau cel puțin ne simțim bine jurnaliștii, atunci când vedem că unele dintre subiectele pe care poate nu am apucat să le atingem așa cum ar trebui, ele devin mai departe aceste filme documentare, care au și o abordare artistică, să spun așa, dar care duc, cineastul mai departe de a se inspira din viața reală, ci chiar către ceea ce se întâmplă în viața reală. Pentru că, poate vă vine greu să credeți, dar noi, jurnaliștii, știm că unor chiar da, viața chiar bată filmul. De aceea, uitați-vă puțin, și frumoasă și vorbește și fără promptere, adică este extraordinar, așa ceva foarte rar am întâlnit. Foarte rar, nu-i așa? Haideți să vorbim despre cei mai buni dintre cei buni și să vedem nominalizările. Множество машин, шум, угар. Чувствуешь себя просто дикарь. Плюс дети привыкли без меня. Они привыкли к самостоятельности. Я терпела унижение, побои. Я прощала, я понимала, что... Легенда спорит, что на инди данке меня ваши зары. A românii să dea un blatan. La lună de dămâneață, la lună de dămâneață. Blăstem mare să aibă în casă, ca din limba lui să lasă. Blăstem mare să oamenii care le transportau erau fie
sau sunt în continuare, fie amici de-ai mei de aici, care merg la București pentru un scop sau altul. Deci pentru Camii, foarte copil și ce ce ne-au. Da, păi tu care e prețul, adică nu sunt venit la București foarte copil. Săruna, eu sunt Valeriu. Sunt Atoma. Îmi pare bine. Cea care e disperată. Dacă adunăm toți oamenii care au transportat la un moment dat medicamente, sunt cu siguranță câteva sute. Și medicamentele. Am înțeles, da. Acestea au fost analizările pentru filmul documentar de scurt metraj, Licul. Haideți să vedem și cine este câștigătorul premiului. Așadar, premiul pentru film documentar de scurt metraj îi se acordă lui Claudiu Micu pentru filmul Răzbunare. Pentru Claudiu Micu. Acesta este un foarte bun exemplu de acolo unde nu se mai aude vocea jurnaliștului, se poate auzi foarte bine vocea artistului. Cred că aceasta a făcut acest film documentar din Îmbrăța, un film excepțional. Felicitări! Claudiu își prezintă filmul la un festival din Chișinău, la festivalul coronografic, chiar astăzi sau mâine. Îi pare rău că nu poate să fie aici. Da, poate să aduce niște medicamente, e foarte important. Să știi că a făcut asta. Pentru film a făcut și asta. Vă mulțumesc. Cine a făcut un pavel? Am un pavel de medicamente. Hai, l-am făcut un pavel. Și felicitări. Succes. Da. Dar poate vrei să aducem pe cineva. Așa. Dar ce trecere e asta? Pe bune, nicio logică. Adică câteva medicamente, te duci pe cineva. Mi-a trecut să vă treci okay, tot. Să aducem pe cineva care se alimbă, spunând că este jurnalist de provincie. Să-l aducem aici și să ne povestească cum a venit de la Prahova TV și cum astăzi ne spune care este starea nației. Dacă știți despre starea nației, știți de la Dragoș Pătraru. Bravo! Bravo! Puteți să ne spuneți de ce e în stare nația? Nu mai e în stare de nimic. Nu e adevărat. Da. E în stare de orice, vă zic. Nație, într-adevăr. Mulțumesc mult. Aseară mi s-a spus că trebuie să am un text care e scris să aibă 6 rânduri. Times New Roman, col de literă 14. Ceea ce v-am spus până acum are 3 rânduri. Ceea ce v-am spus până acum are 4 rânduri. Mulțumim foarte mult! Da. Nu, aseară era trecut de miezul nopții și urmăream pe net tot ce am prins despre documentarul de lung metraj și despre aceste nominalizări. Și la un moment dat, partea din mine căreia nu îi place foarte tare ce am ajuns să fac pentru a-mi câștiga existența, mi-a zis, mă, Pătrarule, dar ce faci tu acolo? Uit și eu la documentarele astea de lung metraj ca să fiu documentat. La care vocea din interiorul meu, bă, dar tu doar dai un premiu, nu decizi cu cine câștigă. Deci hai, te rog frumos la culcare. E o onoare pentru mine să anunț aceste premii și vă propun să vedem împreună nominalizările pentru documentarul de lung metraj. Ce soartă ciudată mi s-a dat și mie. M-am maturizat printre ruine. Românii sunt, în general, sunt acum extrem de depresivi.
depresivi, deziluzionați, derutați, confuzi, nemulțumiți? Pentru că România sunt multe lucruri încă de făcut. România nu înseamnă doar Ceaușescu și Zelea Codreanu. Nici doar teroriștii îmbrăcați în cămașa verde ale Juni sau în uniformele de milieu ale securității. Mon fils et son père, seul, dans une salle de cinéma, toi et moi, notre dernier film ensemble. Anca Damian pentru Muntele Mari. Anca Damian! Ca cineva regită. Anca nu este Cu toată echipa, eventual. Oh! Oh, da! Trandafirii cred că dânsa? Sau poate chiar dânsa. Două, cu două, cu două, opt cuvinte. Sunt Marisa de Pantemiu, doamne Anca Pantemian, și am venit cu echipa în afară. Să nu-ți zici că scos din cultural, mulțumim că te las să nu merg. Dar ai și treabă. No, ok. Vă întrebați cum arată animatoarele? M-a apucat și de animație acum. Da, sunt o parte din echipa. Unde e Anca? E pe munte. Uite, este incredibil, toată lumea la faci. Îmi vreau să facă cineva concurență ca noi. Înțeles. Felicitări, se transmite toată dragostea noastră și mulțumim. Se poate și toată. Mulțumim foarte mult. Dragă, mulțumim foarte mult. Nu ne-ai spus ce mai faci. Chiar am avut înapoi. Poate trebuie să ne spui ce mai faci. Nu, ce mai faci? Ludmila. Dar ce mai faci tu, continuare, ce mai faci? Ce o să facem? Noi... Dar să-ți muncă ceva. Da, vezi? Vom pleca. Televiziunea publică. Nu, asta am înțeles de ce. Pune, asta nu-i întrebare. Nu știu, ce? Când? După ce am făcut contractul cu televiziunea publică atât de bine, până la legi. Încât nu putem pleca. Adică atât de mult m-am păzit să nu putem fi dați afară, încât nu pot să mă scot de acolo. Deci, incredibilă. Și atunci trebuie să așteptăm. Deci nu există în contractul nostru nici măcar faptul că acest contract poate să fie încheiat cu acordul părților. Dragoș, vom face un timp. Există. Deci dacă și eu vreau, ei vor sigur. Și eu vreau, dar nu putem. Acum l-ai stămit. Nu, vom face împreună un film documentat despre cum nu poți să pleci. Hai să mai vorbim în culise. Intră trupa Concertino. Trupa Concertino din nou. Te rog frumos, trupa să vină. Deci, i-am zis mult și o noutate în această seară. La trupa. Nu? Nu pleci? Nu e trupa Concertina? Nicio problemă. Nu avem nicio problemă cu chestia asta. Chiar dacă e trecută program, putem să-i scoate, putem să bătăm pe cine vrem. Nu, eu n-am făcut nimănui nimic. Cum ai făcut asta? Eu pot să plec mai departe. Mă adaptez. Tu vrei să faci film cu mine sau nu vrei? Vrei acum să facem iar interpretare și film? Tot ce am văzut atâta personalitate, v-am dat seama că termenii mei de cinema s-au terminat. Și chiar de bune există unghiul olandez, m-am documentat. Eu așa făceam și pe frama de... Noaptea americană. Și noaptea americană, da? Noaptea americană, la Deveseru am văzut noaptea americană și dacă a început sau s-a sfârșit, sincer. Da. Încă lumea urmărește știrile, dar la știrile astea nu o să vedeți cine a premiul pentru... Stai un pic, vrei să dai demis sau să vedea dacă vine totuși Concertino? Nu știu. Nu vine Concertino. Nu, am zis, dar... Vine cineva. Tu. Perfect. Niciodată nu. Asta întotdeauna se reglează pe față, așa, nu avem nimic de spus. Ok, te rog, deci pe cine vrei să prezinți? Ce se întâmplă? Mai lăsăm în ceață. Este o femeie.
Este o cântăreață? Este? Sau nu? Este o actriță? Este... Era super... Super, nu. Este o explozie? Mulțumesc. Este... Mulțumesc! Este timpul să pleci, fiindcă în momentul ăsta... Momentul meu! Nu, nu este timpul să pleci, fiindcă vine Rona Harner! Mulțumesc pentru invitație. Îmi revine privilegiul de a mâna premiul pentru cea mai bună interpretare feminină într-un rol secundar. Și trebuie să spun că e mai mare bucurie în a dărui decât în a primi, așa că sunt pregătită să primesc rolul. Dați-mi mie să-l... Păi dați premiul, dacă nu știu că la noi, la psihologia feminină, când primim un rol secundar, suntem foarte afectate și, de exemplu, uitați cum am fost și cu Andreea Vasile, care se gândește de ce eu, dar dacă ar primi rolul, s-ar întreba la fel de ce eu și atunci mă sacrific și primesc. Cel mai bun rol secundar e mai slab decât cel mai prost rol principal, că nu l-a slab decât care e. Asta o să mă mai gândesc, o să elaborez lucrurile da. Răspuns. Dar rămâne întrebarea serie. Dar deci... mai bine să vedem nominalizările, nu? Pentru scurt. A fost și problema cu banii, da? N-a fost ușor, dar am lucrul ăsta. Ce? Să merită. Merg cu ochii închiși pe cărările care duc spre inima ta. Și nu știu că inima ta care poartă așa. Dar acum ce ne contează? Tu ți-ai viața ta, eu am pe-a mea. Tu ții cul și mâine dimineață, eu să fiu acolo. Eu te trezesc, pui. Da, mami. Da, ți-am luat ceva, da. Nu, nu. Nu, mămica, nu-i banda. Asta nu mă ține mai mult de jumătate. Ai văzut? Nici măcar jumătate de oră. Dar nu mai am nimic, m-am luat statut. Ce am tăși? Poate și un scripeț. Nu mă interesează absolut deloc ce faci tu cu Șerban. Ce-i cu serie? Oricum n-am înțeles nimic din toate interceptările. Tu ești aici cu mine, dar de fapt ești cu totul altă parte, Cristi. De când te-ai întors din delegația nenorocită, cum ești tu? Ce ți-au făcut? Ți-au spălat creierul? Ce ți-au făcut? Să știi că o să cumpărăm apartamentul. Nu stau după tine, că mă apucă toamnă. Acestea au fost nominalizările pentru cea mai bună interpretare feminină în rol secundar. Adică scurt rol. Asta ai vrut să spui, hai, păi eu drept și eu, nu? Da. Mama... Iată și plicul. Mulțumesc, mulțumesc. Așa că... Premiul pentru interpretare feminină în rol secundar îi se acordă Ioanei Flora pentru rolul Paula din filmul La Casa la Casa. La Casa la Casa. Venim să iei pe scenă la Casa. Mă rog. Mă rog, Adina, mai fi mers niște aplauze. Mulțumesc frumos jurului. Foarte mult. Cred că n-am fost destul de premiată când am fost mică. Mă bucur de fiecare dată foarte tare când iau un premiu. Mulțumesc lui Andrei Con pentru felul în care m-a condus spre personaj și nu cred că ar fi fost atât de savuros dacă nu erau indicațiile lui. Colegilor mei, fără de care n-ar fi ieșit filmul ăsta minunat, lui Mimi Brănescu pentru personajele pe care mi le-a oferit și orice actor, cred că și-ar dori să joace niște personaje atât de complexe. Lui Andrei Butică, întregii echipe a Casa la Tată și încă o dată vă mulțumesc. Vă mulțumesc și vreau să vă întreb dacă cu niciun rol principal într-un viitor apropiat. Că e bine să știe lumea. Am luat și drept rol principal la Tatăl. Na, mă rog. Nu, că vreau să fac un film și... Promite asta cu Doru, știi? Eu? Da, sigur, sigur, oricum. Așa da, așa-mi place, un pic de ambiție. Mulțumesc, acesta este premiul și aceste florile sunt foarte mult.
pare că dacă am venit de la Paris, hai să dau două premii. Și tot așa gândindu-mă la, la psihologia masculină... Ați atras atenția că stai la Paris sau ce? Nu, că nu. Eu n-am venit de la Paris, de exemplu. Dar nu l-am venit. De acasă. De acasă. Dar eu stăm să la Paris. Aaaa. Aș vrea eu. De unde? Aș vrea și noi de asta. Nu stau la Paris. Aici, micul Paris. A, micul Paris, da. Așa. Dar vreau să spun că... Unde stați? În ce cartier? În ce cartier? La Montmartre asta. Aia nu se poate, serios? Și-l cunoașteți pe... Nu, vă rog, haideți cu... Vreți să vorbim după... La o cafea, la ceva, așa, la o șampanie, se pare că, da? Vreau să spun că în psihologia masculină a face un rol secundar nu este așa o problemă ca la noi la femei. De exemplu, Gheorghe Ifrin, dacă îl chem la filmul nostru, Gheorghe Ifrin e chemat la platou. El se gândește, dom'le, dar de ce să filmez a doua noapte? Nu se poate să filmați cu mine ziua, să... Nu. Pentru că noi femeile vrem să ne remarcăm, să filmăm în orice fel de condiții, mult, să-l apărăm mult la ecran, în ecran și ei nu au aceeași... Au aceeași dar poate că e o discuție mai amplă pe care... Vreau să vă întreb altă chestie. Deci, eu obișnuiesc să fac legături. Deci, Paris, psihologie, faceți psihologie la Paris, aveți un cabinet, acolo... Nu, nu, am avut un text pe care l-am primit. Asta, aia să spuneți că aveți un cabinet. Nu sunt ideile mele, deci... Și cele mele sunt chestiile astea. E foarte multă lume, vrei să vorbim după? Ok, nominalizările pentru premiul... Așa, da. Interpretare masculină, dar... Maghiri, mâncat. Uite, acum că ne cunoaște mai bine, hai că te ajut. Eu am făcut-o asta bun, că ușa să văd cine este de la aia. Eu așa am făcut-o dată. Am stat toată noaptea și am prins-o. Mi-am tras două capace de măștea de aia. În curb, cum o să ia, că dacă sunt la concelă, ex. Președintele Uniunii Cineaștilor, pe domnul Laurențiu Damian.